Salutare toată lumea, sunt Cybermatic și bine m-am găsit la primul meu episod de pe acest canal cu microfon și primul meu episod de City Car Driving. Astăzi ne voi juca, după cum bine vedeți, City Car Driving cu ajutorul volanului meu, Logitech G29, cu schimbător și pedale. Și vreau să vă zic ceva. Dacă vreți să continui această serie sau dacă vă place, susțineți-mă cu un buton de like, subscribe și apăsați și pe clopoțel să vă vină notificările atunci când postez. Să-i dăm drumul, să pornim, să încercăm să facem drifturi și să conducem cât de cât regulamentar. Astăzi vreau să dau și drifturi, să conduc și puțin regulamentar. Așa, haideți să-i dăm drumul. Pornim cu un... Stați să-i fac prezentare. Pornim cu un Audi S1. Este foarte frumos și la interior și la exterior. Este S-Line, mai mult ca sigur. Stați să ne vedem. Nu merge să dau jos. Fac. Ia uitați-vă în spate, ce frumos arată. Adică arată, așa mă refer. Nu este el bine conceput, dar hai să-i dăm. Măcar 5 stele din 10. Dar la manevraj și la chestii e chiar super. Nu sunt eu fan Audi, sunt fan BMW, dar ăsta vreau să zic că e unul foarte fain și ca design și cum se controlează și toate. Uitați aici, vedeți ce negru fain era. Accelerează puțin. Accelerează. Dă-i mă, Blanaos, chiar dacă a venit mașina de acolo. Te-am văzut, te ține minte. Ce faci? Mamă, ce morți. Alta. Treci, fă, ce vrei să faci? Că dau pe tine. Ăsta nu știu ce vrea să facă cu autobuzul, alt mort. Hai, mortule, hai să prind și eu. Hai. Că mai vine a mea dacă nu prind. Uite mort, uitați mortul. Bă. Dacă pom din claxon. Ia uitați ce fară frumoasă are. Ia uitați așa. Ia uitați. Ce fară frumoasă are nebunul ăsta. Ia așa, belea. Haideți să plecăm, că s-a făcut roșu. Verde. Așa, bun. Drift. Mașina asta e destul de bună pe drifturi. Ce mă enervează când o doresc prea tare și se aude sunetul ăsta așa, nu știu. Ba nu, așa, semnalizarea. Asta e prima, pe a doua. Asta e a treia ieșire. Bun. Hai mă, morților. Vă rog eu frumos, haideți, hai, morților. Așa. Bă, mamă, ce mă enervează, mergeți așa de încet mișcă. Ia uite-te la el. Bă, Asta mașina e cu volan, cu pe partea asta. Țac, cu Enter, să băgăm benzină, motorină, ce-o fi? Eu cred că e benzină. Ia uitați aici. Ce plecare periculoasă de pe loc. Să ne asigurăm să nu vină nimeni. Haideți că și văd ceva. E linie continuă, dar încalc linia continuă. O ducem într-o parcare și o să schimbăm mașina. Nu te mai tura, bine, îți dau a treia, hai. Să nu te mai turezi, să faci urât. Că le strici auzul oamenilor. Sau haideți să colăm pe aici. Bun. Și îmi trebuie o străduță să facă stânga. Fai de capul meu și mai prind și roșu. Da, să dau pe GPS și eu. Am glumit. Hai mă, frate, fă-te. Gata, se face verde. Bun. Pe care
Așa, trebuie să fac și o stânga aici. A, nebună. Ah, gata, știu unde, pe aici. Da, pe eu așa. A, da, pe aici trebuie. E. Nebună. Ia uite-mă! Plecăm cu frâna de mână. Stai să plece, nebunul ăsta. Mamă, săracul ambreiajul meu. Da. Bă, știi ceva? Ești un mort. Hai, morților, hai și voi, bă, ce mă enervează morții ăștia. Stați cu eu pe aici, nu mă interesează. Hai, mă. Hai, lasă-mă să fac aici undeva o parcare fain. Bă, bine că te bași tu, mă, ha. Stați să vedem să nu obușesc. Ma, din ce unghii am venit, am parcat destul de bine. Stați că nu mai vrea să-mi intre mai șalier. Așa. Așa, asta să nu-i obușesc. Bine, nu e mai scumpă ca a mea, dar vreau să zic așa, măcar bunul simț. Bun. Așa. Ia uitați aici ce faină e mașina asta. E faină în tot, în design, în tot ce vreți. Asta a fost mașina. Prima mașină. Haideți să continuăm cu următoarea mașină. O să alegem un BMW, așa, dar o să băgăm pe vară, summer. N-am condus niciodată așa. Morning, bă, nu, daytime. De bine. Am puțină engleză pe la colțul gurii. Mamă, am transpirat, adică sunt în călduri. De-i cald rău. Haide, puiul tata, haide. Mișcă, puiul tata, mișcă. Oh, ia uitați-l aici. Cum să nu vă placă? Ia auziți-l, când pornești, ia auziți. Ia uite. Frumos mai aici, mâncatear. Wow. Și ce fain se vede. Hop, stați să nu... Nu, de data asta o să conducem regulamentar. Hai, salvare. Eu trebuie să... Așa, mai față, hop. Gata, s-a făcut verde. Dacă ea a plecat, înseamnă că s-a făcut verde. Nu-mi prea place volanul la mașina asta, e așa... simplu, nu știu. Noi e unul custom de la fain. Ce faci pe aici? Uite! Am greșit eu cu ceva. Că acum calc baba asta de nervi. Să-mi dai asigurarea, mortule. Uite și eu, Lincoln duc eu prin oraș. Haideți măcar cu 60 ne permitem și noi să mergem, nu? Ia uitați aici cum se zboară. Cred că am spart tot pe dedesubt. Fuck. Na, te bagi, mă. Ia. Poliția. Poliția. N-a fost cu intenție. Îmi cer iertare, domnul polițai. Dar e vina mea, frate, e vina a mea.
A mea, nu a altuia. Dacă mă vede iară poliția, să vezi că mi-a mașina. Ia uitați aici, serios? E mamă că intru în mașina de poliție. Sunt cu a treia. Gata, vorbim. Hai să facem o liniuță, mă. Care face cu mine o liniuță? Te ține? Wow, ce se duce nebunul ăsta. A venit nebunul de salam cu ce? Cu a cincea, fraților, ia uite aici. Dă-te, că mă duc 200 la oră. Bine, cel mai bine. Am BMW și o duc bine. Eu accelerez, dar sunt pe liber. Frână, nu mai ține frână. Așa. Îmi face așa. Așa, hai. Hai, mă, mortule. Eu dau câteva drifturi pe aici. Haide să urcăm bordurața. Hai, mă, că nu e chiar așa de... ba da. Au. Hai, mă, Spargem tot pe dedesubt. Spargem, că nu ne mai trebuie. Spargem. Hai să ieșim de aici. Dă-te nebunul ăla. Eu nu înțeleg ce naiba stați așa, mă. Stați la rând. Stați... Ioi, că m-am blocat, ați nebunit. Haideți că ies, am BMW-ul doar. Nu, eu ar trebui să iau invers de volan. Ce nesimțit. Dar nu te... Uai, voi ați văzut cum făcea mașina? Ia auziți-o. Uai de capul și de zilele mele. Ia. Mamă, cum face nebuna. Mamă, cum face. Mamă. Fraților, cum face. Stați că mă duc să parchez și închei și cu videoclipul ăsta. Ia uite-ți. Aoleu. Stați să o pun pe avarie aici. Se repară, acum se repară. Bun, mulțumesc pentru... Așa, ia auziți aici, ce frumos. Nu te buși iară, nebună. Ia, nebunul ăla de salam. Așa, n-am mai vorbit. Hai, dar, bă, nu mai intră nici a doua, frate, așa. Gata. Hopa, mașinuță. Așa.
Bun, deci cam atât cu acest episod. Mulțumesc că ați vizionat până aici și dacă ați urmărit până aici. Eu vă pot zice o zi bună.